În ultima vreme pretențiile au crescut, așa că mașinile trebuie să le facă pe toate. Asta înseamnă că trebuie să fie și sportivă dacă se poate, să și consume puțin, să fie și spațioasă. Audi TT nu le face chiar pe toate, dar lucrurile pe care le face bine, le face foarte bine. Cel puțin partea cu sportivitatea, e la ea acasă. Partea cu practicalitatea, n-aș putea spune, locurile din spate sunt așa, de formă. Dar la fel cum în oraș este o mașină docilă care se conduce foarte ușor, în mare parte grație acestei cutii automate, pe drumuri din acestea secundare, mașina stă foarte bine în curbe. Și acum să facem cunoștință cu noul Audi MMI sau noul Virtual Cockpit, cum zic ei. Pentru că vechiul sistem, vechiul MMI, era un pic cam îmbătrânit, să spunem. Acum tot ce înseamnă sistem de infotainment se află aici, în bord, și se controlează de pe volan sau de pe consola centrală. Noi acum îl vom controla de pe volan. După cum puteți vedea, aici în stânga avem un buton View. Acest buton schimbă, să zicem, ce este în centrul atenției. Acum este ceasul în centrul atenției, iar acum informațiile despre mașină. Dacă dăm back, putem vedea meniul principal al mașinii. Iată, car, informații despre mașină, sound, setări ale sunetului, radio, media, telefon, navigația și setări. Acum, partea bună a acestui sistem este că, iată, harta este cât tot display-ul. Este foarte ușor să navighezi așa. Desigur, din nou, folosind butonul View, putem pune în centrul atenției ceasurile de bord și doar în stânga să avem harta. Acest buton de View este foarte important pentru că el funcționează contextual în funcție de orice setare. Putem schimba și de aici setările foarte repede. Iată, acum telefon, playerul audio, din nou setările mașinii. În partea dreaptă avem controlul pentru volum, controlul vocal pentru navigație, diferitele controle pentru alte controle vocale și pentru a răspunde la telefon și acest asterisc mic, care nu pare nimic important așa, dar când îl apăsăm, e bine, acesta este butonul care schimbă caracterul mașinii. Iată, Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic și Individual. E ciudat că e doar un asterisc. Mi-aș plăcut să fie, nu știu, ceva, un S de la TTS sau un buton roșu, ceva, nu știu, cu mitraliere. Nu, e doar un asterisc. Consumul, eu pot să vă spun că acum, ce-i drept, am făcut câteva plecări de pe loc cu launch control și nu am mers foarte cu minte și am mers mai mult în oraș. Acum sunt undeva la, țineți-vă bine, 13 litri la 100 de kilometri. Eu sper că va mai scădea acest consum și de acum voi merge un pic mai cu minte și vom vedea ce se va întâmpla. Cu siguranță consumul final va fi în articolul scris de pe eblogauto.ro. Audi TTS reușește sprintul de la 0 la 100 de km la oră în 4,6 secunde. Cum reușește acest sprint? Folosind launch control. Pentru început, mașina în Dynamic. Și acum ținem apăsat pe butonul de SC Off. Ok? SC Switched Off. Cutia în Drive, piciorul stâng pe frână și piciorul drept la fund pe accelerație. Mașina se va tura fix până unde știe ea că trebuie și apoi va pleca ca din pușcă. Țineți-vă bine. Și tu ține-te bine. Ok.
Îmi smulge fața. Ok. În acest timp foarte scurt era de ajuns să mi se ia carnetul. De multe ori. Voi încheia acest review spunându-vă că mi-e foarte greu să mă despart de mașina asta, care costă aproape 60.000 de euro, da, că am piperat. Dar în ultima vreme Audi TT și mai ales Audi TT S a devenit mai mult fratele mai mic al lui R8 și mai puțin fratele mai mare al lui Audi TT Diesel. E o mașină care cu adevărat îți poate pune cu ușurință zâmbetul pe buze și dacă ai banii, de ce să nu-i dai? Prieteni, dacă v-a plăcut review-ul nostru, dați-ne un like. Dacă nu, e un buton și pentru asta. Și dacă vreți să mai vedeți și alte astfel de review-uri, vă rog, abonați-vă.